Odihnește-te în mine, copilul meu. Oferă-i o pauză minții tale de la planificare și de la încercarea de a anticipa ce se va întâmpla. Rogă-te în continuu, cerându-i Duhului meu să preia controlul în ce privește detaliile acestei zile. Amintește-ți că ești într-o călătorie cu mine. Când încerci să privești în viitor și să planifici fiecare posibilitate, îl ignori pe tovarășul tău statornic care te susține clipă de clipă. În timp ce te uiți atent spre viitor, nici nu mai simți mâna mea care o strânge puternic pe a ta. Cât de neatent ești, copilul meu! Să-ți amintești de mine este o disciplină zilnică. Să nu pierzi niciodată din vedere că prezența mea este cu tine. Asta te va ține în odihna mea toată ziua, în fiecare zi.